dezbină și obține puterea. Iubesc numele onoarei, mai mult decât mă tem de moarte. Ceea ce vrem, credem cu ușurință și ceea ce gândim, ne imaginăm că alții gândesc. Nu mă tem de acești bărbați bine hrăniți, cu părul lung, ci de cei palizi și flămânzi. Am trăit suficient de mult, atât în ani cât și în realizări. În război, evenimentele majore sunt rezultatul unor cauze banale. Ce moarte este preferată de toți? Cea neașteptată. Moartea, un scop necesar, va veni când va veni. Sunt constant, ca steaua din nord. Este mai bine să mori decât să trăiești așteptând moartea. Este minunat să ai puterea unui gigant, dar este tiran să-l folosești ca un gigant. Mulți dintre voi de aici, astăzi, ați luptat împotriva mea, mulți dintre voi ați dorit moartea mea, mulți dintre voi poate încă o doresc. Sunt dispus să recurg la orice, să mă supun la orice, spre binele tuturor oamenilor. Dintre toate minunile pe care le-am auzit încă, mi se pare ciudat că bărbații se tem. Fără instruire, nu există cunoștințe. Fără cunoștințe, nu există încredere. Fără încredere, victoria nu există.